Astăzi am să vă arăt cum poate fi transformat un pod într-un spațiu extraordinar de relaxant pentru familie la mansardă. Poate ar fi mai corect să încep cu ceea ce și-au dorit proprietarii. Proprietarii și-au dorit ca podul existent inițial, care era foarte larg pe toată suprafața, să devină un living pentru familie, un spațiu dedicat familiei, cu loc de canapele, de TV, cu loc de joacă pentru copii, să aibă spații de depozitare suplimentar spațiului existent deja și să mai fie configurată și o baie. Au fost mai multe probleme care au trebuit rezolvate, așa că încerc să le iau pe rând. Cert este că în acest spațiu, inițial, se vedea ușa către partea de spațiu de depozitare. Ceea ce mi-a displăcut, pentru că era o problemă și cu pantele acestea, unde să creezi un loc de TV. Spațiul era și lung, mai mult lung și îngust și nu la fel de proporționat pe înălțime. Exista structura acoperișului la vedere, dar știam că după ce urmează să fie izolat, tavanul va coborî. Așa că te gândești logic, dacă își doresc un spațiu pentru familie, trebuie să existe lumină naturală, așa că, pac, ne-am gândit evident la ferestre de mansardă, dar mai mult partea aceasta de verticalitate și am venit cu acest perete. Cu acest perete care să înglobeze partea de TV șemineu, șemineul este electric, iar peretele acesta să mascheze zona de depozitare și baia. Evident că pentru baie ne-am orientat și în funcție de instalațiile existente mai jos, cu un nivel mai jos. Așa că la capitolul baie, baia a fost tratată ca baie de serviciu, adică nu cu zonă umedă de duș. E foarte frumos lucrat ca manoperă, în sensul în care pardoseala din lemn, din parchet de lemn, este la același nivel cu gresia. Am intrat în baie și a pornit ventilatorul, pentru că aici avem ventilație mecanică, adică cu ajutorul unui ventilator. Totul simplu, textura acestei cărămizi care să infuzeze cumva ideea de mansardă, completată de acest element decorativ din lemn, totul simplu, funcțional. Și da, la capitolul vas de toaletă a trebuit să alegem unul cu un alt tip de scurgere, adică în pardoseală, nu prin rezervor încastrat. Aceeași cărămidă deschisă la culoare, dar un ușor gri, subliniată de lumină LED. Pe timpul serii creează o atmosferă fantastică. Proprietara a spus că își dorește neapărat ceva luminos și relaxant, adică nu încărcat de culoare. Și această verticalitate contribuie la senzația de aerisit, luminos, așa cum și-au dorit proprietarii. Iar, în plus, aceste elemente din lemn masiv, desenul acesta creează și mai mult senzația de spațiu la mansardă și maschează, după cum ziceam, și partea de depozitare care exista inițial și care, în acest moment, este separată cu o ușă din sticlă, este aici, dar spațiu de depozitare, dar mai mult decât atât, noi mai avem și un extra spațiu de depozitare pe verticală, acest ansamblu de dulapuri din spatele zonei de TV, care este foarte bine
amplasată, adică nu e la vedere și este o suprafață generoasă de depozitare. Totul tratat simplu, elegant, iar depozitarea nu s-a terminat, pentru că pe toată lungimea mansardei am creat un ansamblu de spații de depozitare intercalate cu alte zone de ședere, de joacă pentru copii, iar fețele mobilierului sunt tratate fără mânere, aici sunt spațiile de depozitare, tocmai pentru a se pierde în ansamblu general al mansardei. Desigur, contează și aceste lumini perimetrale LED. Chiar am folosit niște LED-uri speciale de grosime foarte mică, adică 3 mm, ceva ce a putut fi inserat în lemn. Și, da, ideea de mansardă a fost mai departe infuzată și prin acest decor. Inițial exista o ușă de acces către, iarăși, o parte a podului, dar spațiul respectiv nu era nici generos, ușa încurca, așa că am venit cu aceste placări și aceste desene care adaugă adâncime mansardei și spațiul devine și mai luminos pentru că aceste oglinzi preiau atât din lumina artificială cât și din lumina naturală. La capitolul lumină artificială, totul este cu LED, iar corpurile de iluminat le-am ales special ca să se încadreze frumos în acest joc al structurii de lemn. Pentru scara interioară am prevăzut niște balustrade din sticlă care să nu încarce spațiul, să nu-l obtureze, iar iluminatul se face prin intermediul unei aplici de perete care e montată simplu în zona de acces cu spoturi care pot fi reglate pentru a asigura o vizibilitate bună. Chiar dacă după aceea a rezultat acest spațiu mic, el este un prilej foarte bun pentru plante, pentru că există și această fereastră aici. Mă bucur foarte mult că le merge deosebit de bine plantelor. De asemenea, merită subliniat faptul că mansarda este excelent izolată. Se și vede de altfel la zona de ferestre cu cât ce mult a coborât plafonul. Toată partea asta este cu izolație consistentă din vată bazaltică și care asigură confort atât pe timpul iernii, dar și vara, pentru că spațiul nu se încinge. Familia mi-a spus că ei sunt foarte fericiți cu noul spațiu obținut. Copiilor le place să se joace pe acest covor pe care l-au ales pufos. Tapiseria este rezistentă la uzură, totul foarte calm, foarte plăcut, indiferent de anotimp, indiferent de zi. Mă bucur foarte mult că ei se simt bine. Adevărul e că acum la final nici nu se compară cu randările. În realitate, lumina, prezența plantelor, textura și căldura lemnului, chiar simți că îți fac bine. Sper că v-a inspirat și ne vedem data viitoare.